tuturor și bine v-am regăsit la un nou clip. Astăzi am ceva foarte special. Când lucram eu aici la etaj, la noul etaj, am găsit un om de la Divine cu lamele și acum am craftat și un gard și vreau să le... și gardul vreau să-l pun aici și să le pun pe ele aici. O, ieșiți de la mine din casă. Ok, haide. Tu? Și unde a plecat? Bă, vină acolo. Bun. Și îmi închid ușa și mă furc. Let's go. Și mi-a venit o super idee de decorare. Oh. Bă, tu nu omori mine. Tu nu omori pe mine și nici pe... Bă, tu nu omori pe mine și nici lamele mele. Ai înțeles, skeletonul? Cam asta are ceva cu mine. Trebuie să merg. Bun, ideea era să pun și wheat-ul ăsta la wheat și să-mi fac niște pâini. Bun, mi-am craftat eu aici gardul. Stick-urile le punem la stick-uri. Stau nexul aici. O dă la așa, cooked. Stai să... Bă, da, astea mâncau wood. Mâncau wet. Ok, m-a omorât, acum are ceva cu mine. Fără omorât! Ok, nu pricep de ce. Ok, trebuie să iau și la asta de mâncare.
Ok, o să o las să mă omoare, doar ca să nu mai fac așa. Eu mă uit acum cum se craftează un coș. Bun. Fericit. Ok, nu-i mai e foame. Nu-i mai e foame. E bine, totuși, măcar... Și de super ideea de care vă ziceam. Bun, vreau să mai întâi să-mi pun weed-ul la weed. Stone Axe-ul o să am nevoie de el, cred. Nu știu, stick-urile le pun cu stick-uri. Iar lead-ul îl să-l pun aici în caz că... De fapt, bă, da, pot să aduc și calul ăla. O să aducem și calul. Ok, pielea o să o punem la piele. Bone-ul. Îl punem tot la bone. Bun, arrow nu știu ce. Și acum o să punem row beef-ul. L-a făcut. Cu destul. Gata, cât sunt eu plecat pentru cal, să aduc calul și știu unde e. Mai ales dacă găsesc 2 cai, pot să... Pot să fac o fermă de călunți. Haide calul, haide călțule. Și na, episodul de azi o să fie unul foarte încărcat. Adică, na, știu, episoadele mele durează destul de mult pentru că fac foarte multe chestii în el. Și decât să postez mai multe, mai bine fac mai multe chestii într-unul singur decât să fac o chestie într-unul și după într-unul. Nu, mai bine fac mai multe chestii și tot așa. Bun. Acum. A paper. Parcă așa era forma aia. Da, care era forma la asta? Paper. Pune paper. Bun, vreau să hrănesc căluțul. Bun, dar mai vreau să mai fac ceva pe lângă. Vreau să iau sandul ăsta. Acopăr asta. Iau calul. Bam. Și trecem cu acolo. Hai căluț, hai căluț. Și stai să-ți... Vreau să iau gardul ăsta și să-l bag în casă ca să pun că... Iau gardul, adică dau drumul lui căluțul. Și ca să nu-l lasă iasă, el o stea acolo. Și am văzut eu ceva, că mai e un cal și vreau să văd dacă... Bine, cal mănâncă weed. Și eu am weed în chest și vreau să văd dacă... Da, ăsta e măgar. Calul cu măgarul nu merge. O, uite că am găsit. Mamă, ce e aici? Ferma de animale. Ferma animalelor naturii, parcă vezi.
calule, vino că ți-am găsit perechi. Așa, stați puțin să iau până pe uite. Și o să ducem calul la celălalt cal. Dacă o să mai fac rost de un om cu lame, o să tai o lamă. Și nu știu cum o să fac eu dacă un cal o să trăiască cu mine acasă. Treci în cocăluțul. Ți-am găsit pereche. Gospodar fără pereche. Acum luăm uitul și îl rămânem. Da, te văd de papat. De papat. Ok, haide să mă apuc. Ah, lol, deci ăla era un trader lama, deci dacă... Bă, nu pot să trăiesc cu 2 cai. Dar o să fac un țarc. Da, ideea aia o să fie una pe care nu o să o fac în acest episod. În acest episod o să-mi fac asta de animale, pentru că mi-a fost destul de neașteptat asta. Dacă știam de asta din timp. Așa. Stați-o. Băgăm 6. Aici. Bam, 7. Și aici 7. Deci 1, 2, 3. Bam, și mai fac 6 garduri și uite așa am 15. Și acum băgăm astea așa 15. E păcat acum că nu pot să-mi fac ideea de vreau să-mi fac o terasă unde gen aici să mănânc. Aici să pun dirt și aici să mănânc, am acoperișul ăsta așa. Dar se pare că a intervenit altceva chiar și mai tare și... Adică, bine, haideți să tăiem wood-ul ăsta ca să putem să mai facem și mai mult. Mai am 5 beți, o să fac și beți. O să încerc, deci acum o să încerc să fac o grămadă. Bag 8 de-astea, bam, locul aici. Să bag 8, 8, 8. Și aici 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bam, 15 gard.
Acum mergem frumos și băgăm astea aici. Pam. Și te legăm aici. Acum avem nevoie de o poartă. Și pentru poartă punem aici. Stați. Trebuie să fac așa. Și bun, și mi-a ieșit o poartă de oc. Și acum o să luăm ușor câte un cal. Luăm un cal, am coacăluțul. Hăț, John, no, Johnny. Haide, bă, Johnny Tiță, haide. Bă, da, ăsta e Gigi Contra. Bă, mie nu mi-a dispărut poarta. S-a băgat poarta și s-a dispărut. Ce ai făcut? Ce ai făcut, băbiță? Nu contează, luăm Lidl. Băgăm și al doilea poartă. Haide. Haide, șpiță. Hai, șpiță. Piță, treci. Piță. Haide, bă, calulei. De data asta trebuie să lăsăm. Deci trebuie să mă duc înapoi să-mi fac o poartă. O avem în inventar. Ok. Haide, băi, căluț. Și așa, băieți, am băgat aici căluții. Stați să sparg asta. Iar acum în premieră, ca să nu fie doar că am băgat cai și astea. O să completăm și zidul
de aici, ultimul zid de care mai avem nevoie. Și uite așa am completat etajul 1, primul etaj al casei. Bine, nu l-am completat chiar pe tot. Da, o să... Bine. Ca să vă zic așa, ca un preview ce să facem în episodul următor. În episodul următor o să facem orice o să mai îmi vină acum off camera. O să mergem și o să facem aia de jos, terasa de jos, în care o să mă duc mereu acolo când mi-e foame, când e foame caracterului. Și și o să facem și geamul de sus, ca să se vadă așa ca o priveliște foarte frumos. Dar da, până atunci eu am fost Simple și ne auzim data viitoare.